pastilla de físico. Mecanisme simple. Scripetele. Întâlnim scripeți la o tiroliană, la o fântână, în sălile de sport sau la o macara. Scripetele este un mecanism simplu format dintr-un disc care se rotește în jurul unui ax prevăzut cu o furcă cu curling și care are pe mutie un șanț prin care trece un cablu. Scripetele este folosit pentru a urca corpuri la diferite înălțimi. Asupra scripetelui acționează două forțe, forța rezistentă, adică forța ce trebuie învinsă, și forța activă, adică forța care învinge forța rezistentă. La scripetele fix, brațul forței active este egal cu brațul forței rezistente. Astfel și forța activă este egală cu forța rezistentă. Avantajul scripetelui fix constă în faptul că putem schimba în mod convenabil sensul forței active, adică tragem de cablu în jos. Dezavantajul scripetelui fix constă în faptul că forțele fiind egale nu putem ridica un corp cu o greutate mai mare decât forța noastră. Deoarece brațul forței active este dublu față de cel al forței rezistente, forța activă este egală cu jumătate din forța rezistentă. Avantajul scripetelui mobil constă în faptul că putem ridica o greutate dublă decât forța noastră. Dezavantajul scripetelui mobil este acela că trebuie să tragem de cablu în sus, ceea ce poate fi incomod. Prin asocierea unui scripete fix și a unui scripete mobil se obține un scripete compus. Scripetele compus îmbină avantajul scripetelui fix cu cel al scripetelui mobil. Brațul forței active fiind dublul brațului forței rezistente, forța activă necesară este jumătate din cea rezistentă, iar sensul de acțiune asupra cablului este convenabil în jos. Iată și alte utilizări posibile ale scripetelui. Pentru a construi un scripete ai nevoie de un numeraș, cartonul de la sulul de prosoape de bucătărie de hârtie, sfoară, foarfecă. Desfă umerașul și montează sulul de carton. Agață scripetele astfel format la o anumită înălțime. Petrece peste sulul de hârtie sfoara, la un capăt leagă obiectul pe care vrei să-l ridici, iar la celălalt capăt trage cu putere. Scripetele poate fi fix, mobil sau compus. La scripetele fix brațele forțelor sunt egale și forțele sunt egale. Avantajul scripetelui fix constă în faptul că forța activă este orientată în jos. Cu un scripete fix putem ridica o greutate cel mult egală cu forța noastră activă. La scripetele mobil forța activă este jumătate din forța rezistentă, ceea ce este un avantaj. Dezavantajul constă în faptul că forța activă este orientată în sus. Scripetele compus îmbină cele două avantaje, forța activă este jumătate din forța rezistentă, iar orientarea acesteia este convenabil în jos.